Biblioteca Vie a ajuns în două școli generale din municipiul Drobeta-Turnu Severin. Este vorba despre o acțiune a Asociației Volimpact, organizată cu ocazia Săptămânii Naționale a Voluntariatului. Elevii de clasa a 8-a de la școlile gimnaziale numărul 11 și numărul 14 au intrat în contact cu voluntarii și au aflat informațiile de care aveau nevoie. Biblioteca Vie, Profilul și Liceul Dorit reprezintă una dintre acțiunile voluntarilor din cadrul Asociației Volimpact, acțiune organizată pentru a veni în scopul elevilor de clasa a 8-a care nu sunt încă deciși în privința liceului pe care îl vor urma. Biblioteca Vie merge pe principiul comunicării între două persoane. Există respectiv un cititor care împrumută o carte, cartea fiind reprezentată de către noi, voluntarii Asociației Volimpact. În acest scop, noi trebuie, ca și carte, să informăm despre viața de licean, profilele de liceu, dar și despre examenele de admitere. Prin acest proiect noi ne propunem să informăm copiii din școala 14, care de altfel este școala mea de suflet, despre profilurile pe care și le pot alege după terminarea școlii generale. Elevii apreciază această acțiune și sunt convinși că îi va ajuta în luarea unei decizii. Cred că este foarte important să aflăm mai multe informații despre liceele la care urmează să mergem, să fim informați despre profile și cred că ne ajută foarte mult la alegerea unui liceu bun. Ai vreo idee ce vrei să urmezi mai departe? Cum o să te ajute foarte mult? Cred că o să mă ajute foarte mult în luarea unei decizii, deoarece ei știu exact. Activitatea face parte din acțiunile organizate cu ocazia Săptămânii Naționale a Voluntariatului. Asociația Volimpact, în parteneriat cu școlile numărul 14 și 11, am avut dimineața activitate, derulează activitatea Biblioteca Vie, Profilul și Liceul Dorit. Activitatea se cadrează Săptămânii Naționale a Voluntariatului, coordonată de Provobi, Centrul Național de Resurse de Voluntariat. Acțiunile voluntarilor vor continua pe parcursul întregii săptămâni. Organizatorii își doresc să mobilizeze cât mai multe organizații și voluntari pe care acestea îi implică pentru a sărbători împreună voluntariatul, pentru a atrage sprijinul comunității pentru acesta și pentru a recunoaște public activitatea voluntarilor.